Continuăm cu două variații. În loc de variația B, putem face, deci variația B pe care am făcut ieri. 3 și... No, asta schimbăm. Octava de jos. Mergem pe octava de jos. Avem un cimpoi în mână. Așa și. Ia să vedem. Deci, octava de jos. Ia să vedem împreună. Un, doi, trei și. Ok, acum încă o variație pe variația asta, ce facem în octava de sus? Deci octava de sus, tot aceeași variație, dar un pic altfel. Acum uitați-vă, aștept o întrebare inteligentă pentru varianta asta. 3 și... Deci asta deja e stilul cu schimbarea quintei a lui Ondrajba. 3 și. Deci, uite, Vlad, deci începem si, deci gama, până aici am făcut, și mai facem o notă sus. Asta ar fi gama. Ok, o să încerc gama? Încearcă gama. Să încerci, că tu ai început din quintă, direct. Așa, deci de la si. Da? Deci până aici am făcut și după aia ridici doar degetul ăsta și astea ajutătoare rămân jos. Asta ar fi mi, adică, nu? Mi, da. Da, am înțeles, teoretic, să vedem dacă mi este și la suflătură. Da? Încerci acum? Așa. Așa.
Deci aici trebuie să ajungi. PQ? Siul acela nu e clar. Mi se pare neclar siul ăla, pentru că tot vrei să te întorci pe două. Nu auzi siul, te întorci. Faci numai o bătaie. Așa, ăla e un sunet, nu e un ornament. Așa. Așa. Așa, așa, așa. Tiri-li-li-li-li-li-li. No, bine, ne-am descurcat cu asta. Deci, gama. Ce să facem? Încă o dată. Deci, gama. De la fa.